De-ar veni Marieb de 5 noiembrie, că m-am săturat să îmbru toată noaptea să duc jurnale pe la porți. Dar toată ziua să mă bat cu toți socialiștii și cu toți jedialul ușor din sat. Dar mă pare că nu-s dalmațian. Îmi pare că-s dalmațian, cu o țâță neagră, una albă, un chior negru, unul roșu, unul mai doare, unul alt simt. Doamne, Dumnezeule, pare că vine iarna, mă, când crește barba. Și vreme ești tu acolo, și îmi urli, măi. Grechina, dar uite fa la mine, spurcăciune belietă și galbenă. Să nu-i fa așa care cu prietenul câinilor, al lui Codruț, da. Așa care iubește mai tare câinii decât moldovenii. Spune-i fa să dezblocheze fa pensia fa la găgăuș fa. Și așa o să duhnesc pensionieri de voamne, am gândit bloca și pensia, dar mă și ori să mănânci și o clier, ori și... Serios? Chiar așa au făcut? Ghinilu făcut. Azi avem noi pensii mai mari, dar chiar e drept. Dar și mă rog, trebuie să-i dai la găgăuși ce e pensii. Uite la din și lasă-i dai în șor. Că l-a votat pe șor. Vor pensii, lasă-ne cu noi. Cu oamenii cinstiti și curați și mediocri, oricum deși... Zeița noastră că am uitat cuvintele astea, are niște cuvinte că nici eu nu știu, nici e în bani, nu știu ce înseamnă. Vor pensii, lasă-ți voteze cu noi. Nu votează cu noi, zdohniți de foame. Așa e în democrație. Ori cu noi, ori protivnați. Uite, măi! Le-a oprit pensia. Trebuie să am câtea să ne mărească nouă. Dacă le-a oprit-o lor. Un și noi mai bogați. E mare Dumnezeu și ne-a auzit ruga. Ia uite. Lasă să înveți întâi limba română dacă vor pensie. Să înveți limba română, să voteze pas și poate atunci ne-o mai gândi noi cu pensiile. Dacă nu, tot la popul, la oamenii buni, nu la toate râsurile din Moldova care nu votează cu noi și nu ne susțin. Văd că sunt puizit ca râia. Dar n-am mai sfla, fate, rog frumos, la moia în curș pișor. Și nu-ți place la mușor. Așa față des, voi, fățarniși. Dar pe ca utile la tine, crechi greci că și pulpe și lapte de la mirișor ca calul. Dar nici ai ieși cu malinchi muc și cu zeița voastră. Voi vă cătați, fa. E ca opriți piezii, opriți televiziuni. Voi vă cătați. Vă cătați ca să ajuns într-o zi că n-ați să voteze nici câinii, nici mâțele. O să-l păteze prenatul uzat, că acela e mai visiol. Uite la dânsa. Când vine merișor în sat, e prima la oceni, dar aici așa deși mănâncă la sfieclă. Sune nu. Muca și ăla. Nu degeaba e nepoata lui Biden. Așa el grăiești cu morții. Asta grăiești la televizor, grăiești niște cadruri când ești și el, nu știu, nu le crede. Și cunoaște că știi vorba și el și iese din mâță prin vișoare. Așa și e. Și neam cu Biden, apoi grăiești cu liniești și ești cu morții. Vă cătați, fă. Vă cătați. Dă-i chiar la dis. E deschis? Hai, dar și sănătos. Du-te în râsurile și bajocurile să nu te văd. Azi îi se dormi în cotlon. Acolo, în cuhni. Că nu vreau să simt zapacul ăsta tău de perigar. Că e cam urs la prochi. Botările și-o trebuie și eu ca floarea florilor acolo. Că eu sunt la controlul și el acolo, în primărie. Consilierul, cum se mai cheamă, care se uite după toate și nici cum votează. Doamne. Măi! Cățaua aceea încă nu fetat. Nu, hai, du-te! Doamne, dă-i lui Bielca putere și sănătate și fetii și o cățeluș că să-i pun numele Maia. Te rog, Doamne, păi așa o cățeluș frumoasă să-i pun numele în cinstea lui zeița noastră. Și-am s-o fac de asta, de casă, nici n-am s-o scut afară. Azi doarmă cu mine pe căpătâi.